Ministrul Sănătății Nicolae Bănicioiu a prevăzut în bugetul Ministerului sume de bani necesare înnoirii parcului auto al serviciilor județene de ambulanță. Mehedințului au fost repartizate două ambulanțe dotate complet pentru intervenție în caz de urgențe medicale. Sâmbătă, într-un cadru oficial, Ministrul Sănătății, domnul Nicolae Bănicioiu, a înmânat cheile la 51 de ambulanțe repartizate pentru 22-23 de județe de pe întreg cuprinsul țării. Da, era nevoie, în discuțiile anterioare spusesem că am avea nevoie de un număr minim de 5 ambulanțe, iacătă două dintre ele deja sunt în turnul Severin, una va deservi stația centrală și una sub stația Cujmir. Ca și veste în premieră pot să vă anunț că mai urmează o repartiție de un lot până la sfârșitul anului, o completare până la 140 de ambulanțe. Să sperăm că și din acel lot Mehedințul va mai prinde repartiție de ambulanțe noi. Subsecretarul în Ministerul Sănătății, Raed Arafat, a spus că în acest an urmează și alte livrări de mașini cu tracțiune integrală. Înnoirea parcului auto era necesară pentru că mașinile cumpărate în 2007 au înregistrat până acum sute de mii de kilometri. În aceste condiții, multe dintre ele nu mai pot fi utilizate ca autospeciale de primă linie. În principiu, toate ambulanțele pe care le exploatăm sunt fabricații începând cu 2007 până la astea ultimile două noi venite, producție 2014. Sunt două ambulanțe de tip B1P2, deci numai ambulanțe pentru urgență au fost livrate începând de anul trecut, nu s-au mai achiziționat ambulanțe de transport și e un lucru extraordinar. Se vede că efortul promis de guvernul condus de premierul Ponta a avut roade și iată cu toții beneficiem de ambulanțe noi în dotare. Costul unei ambulanțe se ridică la 63.000 de euro, la care se adaugă TVA. În Mehedinți funcționează 5 substații ale Serviciului Județean de Ambulanță, la Strehaia, Vânjumare, Cujmir, Baia de Aramă și Orșova.